Noaptea în Golani, nu fac nani-nani, ei fac combinații, când spărăie alții. Scot mașinile, le, bat cluburile, le, gagicile, le, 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 le. Femeile, mașinile, figurile, cluburile, le, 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 să vină dezbrăcatele, sus pe capotă, cu ele pe capotă. Hai dezbrăcatelor să vă dea băiatul nota. Noaptea în Golani, nu fac nani-nani, ei fac combinații, când spărăie alții. Scot mașinile, le, bat cluburile, le, gagicile, le, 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 le. Femeile, mașinile, figurile, cluburile, le, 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 să vină dezbrăcatele, sus pe capotă, cu ele pe capotă. Hai dezbrăcatelor să vă dea băiatul nota. Noaptea în Golani, nu fac nani-nani, ei fac combinații, când spărăie alții. Scot mașinile, le, bat cluburile, le, gagicile, le, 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 le. Femeile, mașinile, figurile, cluburile, le, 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 să vină dezbrăcatele, sus pe capotă, cu ele pe capotă. Hai dezbrăcatelor să vă dea băiatul nota. Noaptea în Golani, nu fac nani-nani, ei fac combinații, când spărăie alții. Scot mașinile, le, bat cluburile, le, gagicile, le, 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 le. Femeile, mașinile, figurile, cluburile, le, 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 să vină dezbrăcatele, sus pe capotă, cu ele pe capotă. Hai dezbrăcatelor să vă dea băiatul nota. Noaptea în Golani, nu fac nani-nani, ei fac combinații, când spărăie alții. Scot mașinile, le, bat cluburile, le, gagicile, le, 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 le. Femeile, mașinile, figurile, cluburile, le, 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 să vină dezbrăcatele, sus pe capotă, cu ele pe capotă. Hai dezbrăcatelor să vă dea băiatul nota. Noaptea în Golani, nu fac nani-nani, ei fac combinații, când spărăie alții. Scot mașinile, le, bat cluburile, le, gagicile, le, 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 le. Femeile, mașinile, figurile, cluburile, le, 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 să vină dezbrăcatele, sus pe capotă, cu ele pe capotă. Hai dezbrăcatelor să vă dea băiatul nota. Noaptea în Golani, nu fac nani-nani, ei fac combinații, când spărăie alții. Scot mașinile, le, bat cluburile, le, gagicile, le, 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 le. Femeile, mașinile, figurile, cluburile, le, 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 să vină dezbrăcatele, sus pe capotă, cu ele pe capotă. Hai dezbrăcatelor să vă dea băiatul nota. Noaptea în Golani, nu fac nani-nani, ei fac combinații, când spărăie alții. Scot mașinile, le, bat cluburile, le, gagicile, le, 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 le. Femeile, mașinile, figurile, cluburile, le, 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 să vină dezbrăcatele, sus pe capotă, cu ele pe capotă. Hai dezbrăcatelor să vă dea băiatul nota. Noaptea în Golani, nu fac nani-nani, ei fac combinații, când spărăie alții. Scot mașinile, le, bat cluburile, le, gagicile, le, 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 le. Femeile, mașinile, figurile, cluburile, le, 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 să vină dezbrăcatele, sus pe capotă, cu ele pe capotă. Hai dezbrăcatelor să vă dea băiatul nota. Noaptea în Golani, nu fac nani-nani, ei fac combinații, când spărăie alții. Scot mașinile, le, bat cluburile, le, gagicile, le, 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 le. Femeile, mașinile, figurile, cluburile, le, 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 să vină dezbrăcatele, sus pe capotă, cu ele pe capotă. Hai dezbrăcatelor să vă dea băiatul nota. Noaptea în Golani, nu fac nani-nani, ei fac combinații, când spărăie alții. Scot mașinile, le, bat cluburile, le, gagicile, le, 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 le. Femeile, mașinile, figurile, cluburile, le, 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 să vină dezbrăcatele, sus pe capotă, cu ele pe capotă. Hai dezbrăcatelor să vă dea băiatul nota. Noaptea
Noaptea în Golani nu fac nani-nani, ei fac combinații, că-s fără e alții. Scot mașinile, le bat cluburile, le gagicile, le femeile, mașinile, figurile, cluburile, le să vină dezbrăcatele sus pe capotă, cu ele pe capotă. Hai dezbrăcate în or să vă dea băiatul nota. Noaptea în Golani nu fac nani-nani, ei fac combinații, că-s fără e alții. Scot mașinile, le bat cluburile, le gagicile, le femeile, mașinile, figurile, cluburile, le să vină dezbrăcatele sus pe capotă, cu ele pe capotă. Hai dezbrăcate în or să vă dea băiatul nota. Noaptea în Golani nu fac nani-nani, ei fac combinații, că-s fără e alții. Scot mașinile, le bat cluburile, le gagicile, le femeile, mașinile, figurile, cluburile, le să vină dezbrăcatele sus pe capotă, cu ele pe capotă. Hai dezbrăcate în or să vă dea băiatul nota. Noaptea în Golani nu fac nani-nani, ei fac combinații, că-s fără e alții. Scot mașinile, le bat cluburile, le gagicile, le femeile, mașinile, figurile, cluburile, le să vină dezbrăcatele sus pe capotă, cu ele pe capotă. Hai dezbrăcate în or să vă dea băiatul nota. Noaptea în Golani nu fac nani-nani, ei fac combinații, că-s fără e alții. Scot mașinile, le bat cluburile, le gagicile, le femeile, mașinile, figurile, cluburile, le să vină dezbrăcatele sus pe capotă, cu ele pe capotă. Hai dezbrăcate în or să vă dea băiatul nota. Noaptea în Golani nu fac nani-nani, ei fac combinații, că-s fără e alții. Scot mașinile, le bat cluburile, le gagicile, le femeile, mașinile, figurile, cluburile, le să vină dezbrăcatele sus pe capotă, cu ele pe capotă. Hai dezbrăcate în or să vă dea băiatul nota. Noaptea în Golani nu fac nani-nani, ei fac combinații, că-s fără e alții. Scot mașinile, le bat cluburile, le gagicile, le femeile, mașinile, figurile, cluburile, le să vină dezbrăcatele sus pe capotă, cu ele pe capotă. Hai dezbrăcate în or să vă dea băiatul nota. Noaptea în Golani nu fac nani-nani, ei fac combinații, că-s fără e alții. Scot mașinile, le bat cluburile, le gagicile, le femeile, mașinile, figurile, cluburile, le să vină dezbrăcatele sus pe capotă, cu ele pe capotă. Hai dezbrăcate în or să vă dea băiatul nota. Noaptea în Golani nu fac nani-nani, ei fac combinații, că-s fără e alții. Scot mașinile, le bat cluburile, le gagicile, le femeile, mașinile, figurile, cluburile, le să vină dezbrăcatele sus pe capotă, cu ele pe capotă. Hai dezbrăcate în or să vă dea băiatul nota. Noaptea în Golani nu fac nani-nani, ei fac combinații, că-s fără e alții. Scot mașinile, le bat cluburile, le gagicile, le femeile, mașinile, figurile, cluburile, le să vină dezbrăcatele sus pe capotă, cu ele pe capotă. Hai dezbrăcate în or să vă dea băiatul nota. Noaptea în Golani nu fac nani-nani, ei fac combinații, că-s fără e alții. Scot mașinile, le bat cluburile, le gagicile, le femeile,
nu fac nani-nani, ei fac combinații, că-s fără e alții. Scot mașinile, le, bag cluburile, le, gagicile, le, femeile, mașinile, figurile, cluburile, le, să vină dezbrăcatele, sus pe capotă, cu ele pe capotă. Hai dezbrăcatelor să vă dea băiatul nota. Noaptea în golanii, nu fac nani-nani, ei fac combinații, că-s fără e alții. Scot mașinile, le, bag cluburile, le, gagicile, le, femeile, mașinile, figurile, cluburile, le, să vină dezbrăcatele, sus pe capotă, cu ele pe capotă. Hai dezbrăcatelor să vă dea băiatul nota. Noaptea în golanii, nu fac nani-nani, ei fac combinații, că-s fără e alții. Scot mașinile,